Stați mai pe acest loc aici, da? Aici v-a văzut lumea pe cei de la Balada Humorului și aici pe cei de la Bahulețu, da? Foarte bine, sunteți foarte talentați cu toții și mă bucur foarte tare că sunteți aici, indiferent cine va merge în turul viitor, important e că sunteți aici și că v-a văzut o țară întreagă, corect? Da. Foarte bine, ia să vedem, avem acolo șefii la mâncare, nu? Reprezentații, numai bine, foarte bine. Aude, domnule, comitetul de primire. Mergem întâi aici, cum a fost și ordinar, mai o secundă, la Balada Humorului, dacă v-au plăcut oamenii ăștia. SMS la 1266 cu textul Suceava, sau pe online. Oamenii pot să voteze pe online, e gratuit. La măruță.protv.ro, da. Au cele două ansambluri. Haideți să vedem ce avem noi bun în Bucovina. Cătălin, zi. De-a lungul vremii am adus ca toată lumea. Exact, tocmai de asta am spus să fim mai limitați. Da. Să avem un pic... Nu neapărat limitat, nu te gândi. Dacă nu s-o mâncat grăsimile la sărbătorile astea, păi nu s-o mâncat deloc. Deci, acum am luat-o cu dulci, cu un pic de... Zic, cu ce se laudă Bucovina. Bucovina. Deci, voi, cu ce vă lăudați din punct de vedere culinar? Chec din porumb. Deci ăsta e chec din porumb? Nu, nu. Aici, chec din porumb, ai auzit? Am auzit... Mălai? Nu, asta n-am auzit. Alibancă. Nu înțeleg, asta cum se numește? Alibancă. Alibancă? Da. Adică? Un soi de chec din făină de porumb. Adică mămăligă cu... Cu vișine. Ceva. Mămăligă cu vișine, adică e bună. Dar alibancă se numește. Alibancă. Alibancă. De specific de acolo. Absolut, foarte, da. Gustos, foarte gustos. Mergem de la alibancă aici. Prăjitură cu mere. Prăjitură cu mere. Iar e specific nouă. Eu sunt la dietă, uite ce facem când ești la dietă. Dai la o parte, partea asta de sus. Uite aici, vezi, dăm partea asta, stai să vedem. Dăm partea asta de sus la o parte și păstrăm doar... Merele. Absolut. Și mai departe ce avem, ia zi. Și după aia cozona cu nucă. Cozona cu nucă și aici? Da. Acolo e vestita, la toate sărbătorile la noi se face, deci și pentru nuntă, și pentru morți, și pentru... colivă. Asta e colivă? Colivă, da. De cum voi aveți în, deci în Bucovina colivă și la nuntă? Se face și la nuntă. La luat mireșii de acasă se face, la sărbători, la morți se face colivă, la sărbătorile de Paști se face colivă, la fiecare sărbătoare, practic. Numai un pic să-mi scot pixul. Ia uite aici. E o ofrandă pe care noi bucovinieni o aducem celor care nu sunt. Asta e pixul meu. Deci, practic, acum vorbim de bunătățile astea aduse din... Special coliva se face la orice sărbătoare bucovinianu, înainte de a începe o sărbătoare, și aduce aminte de cei ce nu sunt. Pentru noi, că suntem în platou la tine a nu știu câta oară, este o sărbătoare. Mulțumim mult de tot. Și atunci te avem grijă de sufletul celor ce nu sunt cu noi. Greu. Greu. Nu știu ce coliva, dar are un gust așa mai mult de prăjitură, de... Greu cu... Da. Cam câtă dragoste a spus aici, vă rog frumos? 90% și restul produs ingredientele. Unde mă microfonul? Adă un microfon, mini-plantă. Avem. Dumneavoastră ați făcut coliva? N-am făcut-o eu, din păcate. Da. Dar sunt ferm convinsă că a fost făcută cu multă dragoste. Deci când vorbim de mâncare în Bucovina, neapărat cei care se duc să viziteze țara asta frumoasă, de să guste coliva asta, în primul rând, da? Da. Te duc și zici, bună ziua, vreau colivă? Da, avem. Găsești și la cofetărie colivă și la magazin? Nu chiar, da, dar... În regim de o oră, să spunem, în regim de urgență, într-o oră se prepară. Dar se prepară. Da, Bucovina este este... Mini-plantă, dă-mă microfonul repede aici. Mulțumim lui... Mini-plantă, stai un pic, nu plec acum una goală, ia o mămăligă. Că bine zici, că bine. Nu toate, bă, doar una, ia uite, bă, s-a luat coșul. Cătălin, trebuie să smulg o părere de la tine. Ți-a plăcut coliva? Mi-a plăcut. Un pic am dulce, eu sunt foarte corect. Absolut. Un pic am dulce așa. Dar ți-a plăcut. Da, bună. Mulțumim. Ce mi-a plăcut foarte tare și n-am mai mâncat până acum, mămăliga asta cu dulceață. Alivancă. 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 Da. O, așa. Bine la gura humorului, băi, alivancă asta. Drumul a fost lung, să vezi, cu smântână, cu zahăr pus atunci proaspăt. Foarte bine. Foarte bine. Deci, oameni buni, dacă v-am făcut poftă cu ceva anume, luați adresa la Balada Humorului și dați-le lor comenzi. Da. Sau dați-le lor SMS. Absolut. SMS, dacă v-a plăcut Balada Humorului, cum au dansat, cum s-au pregătit culinar, puteți să îmi trimite SMS la 1266 sau pe online la măruță.protv.ro. Mai facem una veselă. Contra unui SMS aflați rețetele care-i frumoase. Foarte bine. Da. Să trecem un pic și în partea Erbiceniului. Să trecem astăzi, domnul primar. Mi-am dat seama după sacou. Da. Țineți microfonul aproape, domnul primar. Așa este. Cum merge treaba? Perfect. Primăria Duduie? Nu știu.
Adică duduie la merge treaba. Merge duduie precum bahuliețul. Perfect. Ia să vedem. Deci, înainte. De asta vreau să spun două chestii. Vă ziceți. Prima. Mi-am propus să slăbesc, dar felul cum guși tu, meu. Nu mă pot abține. Deci asta... Să știți că și eu mi-am propus să slăbesc, dar pe cuvântul meu de onoare, când văd atâtea bunătăți pe cuvânt, că mi-e foarte greu. După ce plec de aici, gustele pe toate. Da. Pe toate, dar nu mă... Aș vrea totuși să mă abțin. A doua chestie, dacă m-aș potrivi să aduc lumăruță, toate câte ni se dau de la ierbiceni, cred că am face praznic aici. Adică e plan cămăruță, măresc cămăruța. N-am putut să scap de părintele Voina, care a trimis de la, din bunătățile dumneavoastră. Adică de la biserică? Nu, de la părintele de acasă, nu de la biserică. Adică la biserică nu dă. Și primește de la biserică, nu dă. A, îmi place că aveți și simțul umorului. Așa, voiam să spun că este acolo. Uitați, da. Bun, deci asta e oarecum... De la părintele. Mamă, ce șunculiță afumată. Da. E sfințită. Da. Înainte de a tăia porcul. Da. Mamă, cum merge asta. Foarte gustos. Parcă am zis că după. Dieta, mă, după ce termin cu competiția asta, cu ansamblul. Acum vă zic ceva. E foarte greu, Dumnezeu, să te abții. Sunt atâtea bunătăți, pe cuvântul meu de onoare. Recunosc asta. Greu, mă, depun eforturi maxime să... Acum vine să dau și bahuiețul ăsta. Avem și din asta. Aici de la o doamnă frumoasă. Da? Da. De la Ierbiceni, care noi nu ducem lipsă acolo. Da. E o țuică. Ce? Da. Dacă te abții, avem și păhăruțele. Le-am uitat la mașină, dar le aducem. Sunt în timpul serviciului. Mi se pare. Ia zâmbiți, bahulețul. Ia uitați ce ansamblu frumos. Bahulețul, ia priviți. Ia uitați, foarte frumos. E bună, foarte bine, nu? Bun. E bună, da. Aici? De aici încolo o să dau microfonul lui doamna. Da, aveți legătura, doamna. Pentru... Să nu țineți microfonul. Îi aparțin astea. Deci, sarmale. Cum? Sarmale. Sarmale. Da. Sarmale. Cam reci, drumul este lung. Ziceți, doamna. Ia treceți. Data trecută, bunica, Elena. Mama aia? Da. Mama ta? A trimis o țuică. Acum... A trimis ceva făcut de ea. Ce-i drept când era mai tânără, da. Dar... Adică... Această... Da, este țesut în casă. Această țesătură frumoasă. E față de masă? De-asta nu, vreau să... este doar un prosop. Doar un prosop, sărmâna, foarte da. Frumos. Poale în brâu. Poale în brâu și cozonac. Mamă de ar mirosi, știți cum ar merge voturile? Doamne! Doamne! Ia uite-te aici, avem de la ea, așa, uite bă, băiatule, bă! Cozonacul este făcut de mama Alexandrei. Zici că am ajuns ca firicel. Mai exact, pe cum, știți cum râde firicel din... Foarte frumos, doamnă, mă bucur foarte tare. Ce am uitat să zic? Avem aici dulceață. Și un pahar de vin de la părintele, să nu uitați, ca să nu... De la părinte e sfințit, nu? Da, e sfințit, ăla... Să rămână părinte, Doamne ajută! Cum îl cheamă pe... Voina. Domnul... Părintele Voina? Costică. Domnul Costică, să rămână părinte. Doamne ajută! Punem aici la cămăruță. Acum eu vreau să facem în felul următor. Reprezentanții celor două ansambluri, vă rog frumos, veniți mai aproape și o să vreau pe cei din Bucovina, din gura de la Balada Humorului, da? Să guste din bunătățile de la... De la Iași și Iașul să guste de la gura humorului. Mulțumim. Pentru că apoi vreau să vă spun ceva. Poalele în brâu le dăm la copiii care au venit să danseze. Mulțumim. Și cozonacul. Țui că nu le dăm, că ar fi păcat să, de la 12-14 ani să ia. Vă rog frumos, faceți un schimb, domne, de experiență culinară. Stați că ne-am agățat, doamnă. Ia uite, bă, băiatule, m-am agățat aici cu doamna. Credeți că e vreun semn? Perfect. Ia, gustați, domnule, gustați, luați, vă rog frumos. Uitați, gustați ce chestii de s-au făcut la gura humor. Asta chiar era o curiozitate. Eu chiar o curiozitate, nu știu cum se numește. Mălai făcut din făină de porumb. Mălai făcut din făină de porumb și pusă dulceața asta. Deci cum ai zis că se numește asta? Vișine. Cum? Nu vișine, că vișine știu cum sunt. Alivancă. Alivancă. Deci alivanca asta este senzațională, oameni buni. Rețeta o găsiți unde? Pe Facebook. SMS 1266. Băi, ia să văd, stai că sunt și un pic curios, să mă apropii mai mult de ecran. Mamă, deci la SMS-uri e
Ce s-a întâmplat, frate? E egal aproape. Doamne! Bă, oamenii votează și mă bucur foarte tare că lupta este foarte strânsă. Să știți că oamenii votează la SMS până o să zic eu stop, vot la 1266. Dacă vă plac cei de la Balada Humorului, votați textul Suceava. Dacă vă plac cei de la Bahulețu, votați textul Iași.